lumea și bine ați venit la un episod din episodul nostru de Airport Die 2. Am început din nou, acum o să ajungem la mașină, stai să vă arăt la mașinuța asta. Dăm la map, acum mă credeți, acum dăm la garaj, bun. Și hai să începem. Ziua 40. Sper să reușesc. Am jucat și am putut să fac de mult. Fără să știu. Dacă v-am și vouă cum putut. Acum nu la aud. Acum să nu știu nouă. Nu știu să așa de mult atât. Vreau să vă facem inspecțioare. Când terminăm jocul, facem post și vă... Nu știu, spuneți în comentarii. Nu știu, ce vă putem. Nu mai mă gândesc. Scuzați, mereu mi-apare kick. Noroc, mersi explozie. Mulțumesc mult. Cred că reușim. Da, cred că reușim. Strângeți pumnii să reușim. Strângeți pumnii să reușim. Așa. Bun. Nu se poate. Poate? Am reușit! Am reușit! Uitați mașina! Am reușit! Am fucking reușit! Suntem cel mai șmecher! Uitați, am fost media. Pentru nu vă deranjează. Aha, să vedem câți bani câștigăm. Vreau să la benzinărie, o să opresc episodul, facem tot așa. Ce? Iarăși. Mereu mi-apare ăsta. Așa. Bă! N-are biset mașină. N-are, bă. Bă, dacă știți bani. Nu o glumă. Aici chiar că fac. Asta nu e glumă, bă. Bă, eu, că câștigi bănuți. What the fuck, din Roatelica? Nu așa l-au zburat. Trebuie să-mi fac așa. Mai gândesc și voi ce duce acolo. Mamă, ia asta. Am văzut că mă fie și în gândările. Ce? Ok. Dă-mă. Poftim? Lasă-mă. Stați o leacă, așa, ok. Câți bani avem, băieți? E prost. E dat seama că
câți bani avem. Deci mai contribuiesc. Mamă! Vreau să nu trebuie. Trebuia benzină. Și de asta, ca să cum arăt tot ăsta. Ca să vedem, am urmă la care ce îi vândă la ei. Dar vreau să cunoaște, nu? Și cum, că nu e dat în tine asta. Dacă listează mai este... Nu. Dar și merge poate. Bă, fac aici parcurs cu mașină sau ce, mă? Eu ajung așa drept, eu ajung zi. Tu era să vorbi. Bă, era să ajung. De viteză. Ajungem la benzinărie. Jur că ajungem. Nu! Bă, frate! Ce mai... IQ Option, the most convenient access to the stock exchange. Profitability of up... Am scăpat de perfect. Perfect. Mod urăsc viața asta. Într-o zi o să duc la reparație și nu o să mai fac așa. Go. Ia, mai să duc mai repede. Bă, prot la benzinărie, bă. N-aș vrea să fiu în locul lor. Au! M-am putut de tot. Săracul să fim. Săracul să mare. Noi nu avem nimic de mare. Vezi, Zobalai nu se pune nimic! Zobalai te omoară! Hai, Roșu! Gata, băiete, așa direct. Uite, suntem sub acesta, acum a plăcut. Mai întâi să ne la garaje. Mai avem timp trecut. Uite, încă mergem de asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și de subscribe și noi, dacă apăsați, și noi, scuzați, mă încurc la cuvântul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și noi să ne vedem la următorul episod cu jocul ăsta, cu zombie.